Audi nu înseamnă doar performanță, înseamnă experiența completă, până la cel mai mic detaliu. Odorizantele originale de la Audi Single Frame, disponibile în 3 variante: negru oriental, roșu mediteranean și galben revigorant. Fiecare starter kit conține suportul premium, sistemul de prindere și un cartuș parfumat. Se montează simplu pe fantele de aerisire și răspândește uniform parfumul în tot interiorul. Un cartuș ține cam 45 de zile. Avem negru cu aromă orientală și elegantă, roșu vibe mediteranean și relaxant și galben fresh și revigorant. Când vrei să schimbi aroma, găsești și rezerve pentru toate cele 3 variante. E mai mult decât un odorizant, e o experiență Audi autentică, rafinată și premium. Îți recomand acum să le încerci de pe autobo.ro.